Hei toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. De data asta suntem cu Brother Bibi. Salut! Ok, de data asta e un episod un pic mai special, că filmăm și cu el. O să nu învățăm și Minecraft și ziua. Dar de ce mă bați pe spinare? Nu știu, pentru că asta îmi vine. Și este și ziua mea. Și v-aș ruga să lăsați... lăsați... pentru Răzvan și lăsați multe like-uri acolo pentru că e ziua lui. Da, și aș vrea să lăsați și un comentariu cu la mulți ani în comentarii. Astăzi o să mă învețe Răzvan Minecraft. Eu nu știu deloc. Nu știe chiar deloc, Așa că o să par foarte nob la chestia asta. Dar hai să nu râdem de el, pentru că omul nu prea știe să joace Minecraft. Crezi tu, da? Ok, ce nume să-i dăm, Bibi? Ce vrei tu? De ziua lui Răzvan. 6 minute. Ce? Nu contează. Ce era aia? Dacă nu joci cu... Au fost câteva defecțiuni, dar... Defecțiuni de Uai. sistem. Da, chestii din astea. O să așteptăm să se încarce și o să-l învățăm pe Ești Bibi. gata să vezi cel mai praf om la jocul ăsta? Hai că nu este cel mai praf. Unii youtuberi învață alți youtuberi. Da? Cum a fost Pink, am învățat-o și pe Narcisa și chiar și Max a învățat-o pe Pisica. Te învăț și eu pe tine. Gata. Eu sunt iubit tata, nu? Nu. Da, tot, e și tu un youtuber, deci te învăț. Hai să-mi bat piciorul. Dar așa de greu să încarc asta? Da, se încarcă cam greu. Uite-te, primul pas, să te uiți după un copac. Un copac. Așteaptă să... Uite acolo. Acolo sunt copaci. Sunt mulți copaci. Du-te la acei Trec copaci. până apă? Da, treci prin apă. Și du-te la acești copaci. Dar e sensibilitate foarte mică. Dacă dau o dată mă văd... Nu contează. Asta e pom. Ok, apasă pe el. Ține apăsat, da? Nu lua mâna, ține apăsat. Ai văzut că ți-a dat un pic lemn? Ai un pom. Da. Dar e un pom și nu cade, e cam ciudat, știu. Ăla e pământ. Ne trebuie și pom, nu? Da, dacă vrei să-ți faci casă, că asta economisesc mai mult. Casă din pământ. Da, ce mare chestie. Ok, și din frunze îmi spică copăței care poți să-i replantezi. Câți de ăștia trebuie să fac? Cam 4 atâci. Bai, dar sensibilitatea asta e dată mare. Uite, și vezi copățelul ăsta? Da? Pune-l jos, să se replanteze copacul. Să crească altul mare pe care să-l tăiem, să-l spargem, să-i luăm lemnul. Da. Ok, și apoi apasă în inventarul tău aici. Asta 3 puncte. Și Așa. du-te tu cam pe... Acum se joacă Răzvan, ca să știe toată lumea. Pentru că el nu prea știe să crafteze. Ce? Mamă, cât ai făcut din el? 28%. Acum, care e misiunea ta? Ce trebuie să faci? Dă-i tu acolo un inventar. Aici cu astea 3 puncte. Da. Și hai să facem un crafting table. Ce? Un crafting table. Masă de craftat. Ok, acum pune-l pe undeva jos. Aici. Ok, pune-l acolo. Așa. O fereastră. Apăs pe ea? Da. Apasă pe ea. Ia niște sticuri. Sticuri. Și acum? Și acum ne trebuie un pickaxe. Și un ternocop. Pickaxe-ul ce? Pickaxe-ul e ternocopul. Deci asta e ternocop și spar cu el pomi sau ce spar cu asta? Piatra. Nu prea văd nimic. Nu prea văd, pentru că noi suntem afară aici. Și nu prea se vede. Stai puțin. Și acum să știți că ne jucăm de pe telefon. De pe telefonul meu. Vezi oicile alea de acolo? Uite alea. Ale, nu? Nu alea sunt găini, alea. Le vezi? Du-te omoară-le ca să le iei luna. Cu ce? Cu târnăcopul? Da, cu ce vrei tu. Nu contează că tot. Cu târnăcopul, oaia. Dă-i cu târnăcopul, că urmărește oaia. De ce nu mergi în față? E te naiba. Ia. Ok, ți-a dat luna?
Nu știu, că n-avem foarfecă. Dacă ai foarfecă, nu mai trebuie să le omori. Trebuie decât să le tunzi, nu? Da. Uite, e oaie, uite, nu? una după copac acolo, da, e oaie. E aia care era lângă asta, nu? Da. Nu știu ce behă e. Ce behă e. Ca eduții noștri. Da, ca eduții noștri. Oi, da, a dispărut. Mama mia, vai de mine. Punem pauză, nu? Da. După încă 7 ore de După încă 7 ore. tehnice, ce facem acum? Acum mai caută o oaie. O oaie. Uite-o! Uite acolo, hai, du-te o A, dar nu e una, sunt două. Hai să... 3! Hai să plecăm la după asta. Uite, omoară doar una, că nu ne Asta trebuie. are picioare negre. Sau așa au toate. Asta au toate. Alea sunt copitele ei. Da. În care am dat? În aia? Bă, ce... Asta Cover oaie, cover oaie. Ok, acum du-te la crafting table. Ce aia? Nu știu, dar nici nu te duce, că poate e un monstru sau ceva. Ce monstru? Da, e o poate vacă. Fie, nu, e o vacă. Bine. Cuța... Nu omor, lasă vaca în Nu pace. omor, mă, Dați cea. un like pentru această vacă. Da, un like pentru vacă, un like pentru pui după jos, un like pentru floare. Un like pentru tot mai. Acum ce facem? Acum du-te la crafting table-ul care l-ai lăsat tu pe insula aia acolo. Oh my god, tu crezi că mai știi unde e chestia aia? Atunci craftează-ți unul nou, că mai ai Bună destule. idee. Bună idee. Acum faci un pat din crafting la care tu l-ai creat. Hăț, Dar ce greu e să vorbești în rime. Acum? Acum ce faci? Ce fac cu patul? Aștept să facă noapte, nu? Nu, este foarte siguranță. Acum du-te minează ceva. Dar ta și iau acasă, că o pierd iar. Ia cu toporul, că o spargi mai repede. O spărgeam până acum, frate. Nu contează. Știi ce? Hai, du-te, minează ceva. Niște piatră, ceva. Uite ce e ăla, cal. Un cal. Măgar, nu cal. Mamă, ce tare. Mergeți acolo, Da, merge dacă avem sa. Dicăluțu! Cal. E măgar, nu cal. Da, frate, ăsta ce facem? Mă dau jos după el? Da, pentru că nu e Acum ce greșat. facem? Ne facem o casă? Da, faci o casă. Asta trebuie să faci în Minecraft. Eu știu că trebuie să faci casă. Bă, știi unde, un loc perfect unde să-ți faci casa. Și aici e frumos, da? Știi un loc perfect. Bine, dar mai iau niște pomi de asta, că văd că e mult rău aici. Tai pomul gigant, pe care nu i-o stric. Bă, dar totuși vrei să-mi zic ceva? Ce? Poți să o faci sub pământ, ca să nu mai prăpădezi lemn. Păi da, frate, dar unde e farmecul de a mai juca Minecraft dacă nu construiești o casă? Și plus că nu vine noaptea încă. Nu știu, uite-te la cer de acolo, nu-ți dai seama. Stai, după ce sparg ăștia să vede ce. Că până mă întorc eu să facem noapte. Bă, dar nu crezi că e prea mare copacul ăsta? Dar totuși n-are nimic. Ne ajunge lemnul? Și vă aștept un comentariu de la mulți ani acolo. Să mai jucăm pe lumea asta? Noi doi? Da, poate mai facem o serie dacă văd că se strâng Dacă se strâng like-uri. Da, Adică dacă se strâng 7 like-uri. Da, dacă se strâng 7 Ce like-uri, abonați ai? cam 400 ceva. Oh, păi putem să strângem mai mult atunci. Putem să strângem Cred că mai se mult. face noapte. Că văd că se cam întuneric. Nu, pentru că ești tu după copacul ăla. Și se vede mai umbră. Facem aici acasă? Ce a fost asta? O respirație a măgarului ăla. Da, în Minecraft E sunt vacă. în multe... Acum cum facem mai mult copac din chestia asta? Acum Ai făcut o șmecherie. apasă pe inventar aici. Uite, hai să te învăț mecheria. Apasă Și pe... a fost pe asta până nu mai rămân, că gata, am înțeles. Și unde s-a dus pomul? O, nu, cred că l-am pierdut. Nu S-a l-ai dus în pierdut, apă. nu l-ai pierdut, doar că ăsta era alt tip de lemn. Ok. Era lemn de stejar Da, și ăla era de brad. da. Acum, de cât 15 de asta avem? Da, 15 de asta avem. Dar nu ai minat cu tu cam mult? Cred că ăla de brad îmi stă mai mult, nu? Da, frate, și eu așa cred și eu. Cred că pomul ăsta stă mai mult. De brad. Nu stă mai... Adică eu cu tine atunci am spart câteva și văzut câte ne-a dat. Da,